Colinde, colinde, e vremea colindelor, căci gheața se întinde asemenea oglindelor. Și tremură brazii, mișcând ramurelele, căci noaptea de se bucur copiii, copiii și fetele, de dragul Mariei își piaptă năpletele. De dragul Mariei și-a Mântuitorului lucește pe ceruri o stea călătorului. Colinde, colinde, e vremea colindelor, căci gheața se întinde asemenea oglindelor. Și căci noaptea de azi, când scânteie stelele, se bucur copiii, copiii și fetele, de dragul Mariei își piaptă năpletele. Afară-i toamnă, frunze împrăștiate, iar vântul zvârle în geamuri grele picuri. Și tu citești scrisori din roase plicuri și într-un ceas gândești la viața toată. Pierzându-ți timpul tău cu dulci nimicuri, n-ai vrea ca nimeni în ușa ta să bată. Dar și mai bine când afară-i zloată, să stai visând la foc, de somn să picuri. Și eu la fel mă ud în jeț pe gânduri, visez la basmul vechi al zânei dochii. În jurul ceața crește rânduri, rânduri. Deodată aud foșnirea unei rochii, un moale pas abia atins de scânduri, iar mâini subțiri și reci mi-acopăr ochii. De ce nu-mi vii? Vezi, rândunelele se duc, se scutur frunzele de nuc, se așează bruma peste vii. De ce nu-mi vii? De ce nu-mi vii? O, vino iar în al meu braț, să te privesc cu mult nesaț, să razi în dulce capul meu de sânul tău, de sânul tău. Ți-aduce aminte cum pe atunci, când ne plimbam prin văi și lungi, te ridicam de subsori, de atâtea ori, de atâtea ori. În lumea asta sunt femei cu ochi ce izvorăsc scânteii, dar oricât ele sunt de sus, ca tine nu-s, ca tine nu-s. Căci tu înseninezi mereu viața sufletului meu, mai mândră decât orice stea, iubita mea, iubita mea. Târzie toamnă e acum, se scutur frunzele pe drum
și lanurile sunt pustii. De ce nu-mi vii? De ce nu-mi vii? Pourquoi ne viens-tu pas? Les hirondelles s'envolent déjà, tombent fanées les feuilles du noyer, les vignes se couvrent par des frimas. Pourquoi? Pourquoi ne viens-tu pas? Oh, reviens dans mes bras, reviens, pour t'admirer avec avidité et pour ma tête laisser à peine sur ton doux sein, sur ton doux sein. Souviens-toi les jours d'autrefois quand on flânait dans des vallées et par aisselle je te levais autant de fois, autant de fois. Dans ce monde, il y a tant de femmes aux grands yeux vifs et sémillants. Or, leur charme puissant me laisse froid, car tendre comme toi, aucune n'est pas. Et c'est toi qui réjouis toujours ma vie, mon esprit affligé. Toi, plus sublime que toute étoile, ma bien-aimée, tardif et triste l'automne persiste, les feuilles tombent en couvrant les voies, les champs deviennent déserts et froids. Pourquoi, pourquoi ne viens-tu pas? Floare albastră, iar te-ai cufundat în stele și în nori și în ceruri înalte, de ce nu mai uita în calte sufletul vieții mele? În zadar râuri în soare grămădești în atac gândire și câmpiile asire și întunecata mare. Piramidele învechite urcă în cer, vârful lor mare nu căta îndepărtare, fericirea ta, iubite. Astfel, zise Mititica, dulce netezându-mi părul, ah, i-a spuse adevărul, eu am râs, n-am zis nimica. Hai, în codrul cu verdeață unde izvoarele plâng în vale, stânca stă să se prăvale în prăpastia măreață. Acolo, în ochi de pădure, lângă balta cea senină și sub trestia cea lină, vom ședea în foi de mure. Și mi-i spune atunci povești și minciuni cu a ta guriță. Eu, pe un fir de romaniță, voi cerca de mă iubești. Și de-a soarelui căldură voi fi roșie ca mărul. Mi-i desface de aur părul să-ți astup cu dânsa gura. De ce mi-i dau o sărătoare? Nimeni în lume nu o să știe căci va fi sub pălărie. Și apoi, cine treabă are? Când prin crengi s-a fi ivit luna noaptea cea de vară, mi-i ținea de sub țioară, te-o ținea de după gât, pe cărare în bolți, de frunze apucând spre sat în vale, mi-am dat sărutări pe cale, dulci ca florile ascunse. Și sosind la porții prag, vom vorbi în întunecime. Grija noastră n-ai bonimii. Cui ce-i pasă
când ești drag. Încă o gură și dispare, ca un stâlp. Eu stam în lună. Ce frumos, ce nebună. E albastră, dulce, floare. Iar te-ai dus, dulce minune, și-a murit iubirea noastră. Floare albastră, floare albastră, totuși este trist în lume. Iată vine un sol de pace, conăframă în vârf de băț. Bayazid, privind la dânsul, îl întreabă cu dispreț. Ce vrei tu? Noi? Pune pace! Și de n-o fi cu bănat, domnul nostru ar vrea să vază pe măritul împărat. La un semn, deschisă-i calea și se apropie de cort, un bătrân atât de simplu, după vorbă, după port. Tu ești Mircea? Da, împărate, am venit să mi te închin, de nu schimba ta coroană într-o ramură de spini. Orice gând ai, împărate, și oricum vei fi sosit. Cât suntem încă pe pace, eu îți zic, bine ai venit. Despre partea închinării însă, Doamne, să ne ierți, dar acum vei vrea cu oaste și război ca să ne cerți. Ori vei vrea să faci întoarsă de pe acum ta cale, să ne dai un semn și nouă de mila măriei tale. Te-o fi una, te-o fi alta, ce e scris și pentru noi, bucuroși l-am duce toate, te e pace, te război. Cum? Când lumea mi-e deschisă, a gândi privești că pot, ca-ntreg aliut mare să se împiedice de un ciot? Oh, tu nici visezi, bătrâne, câți în cale mi s-au pus. Toată floarea cea vestită a întregului apus. Tot ce stă în umbra crucii, împărați și regi se adună să te apept cu uraganul ridicat de semilună. Și de crunta vijelie tu te aperi cu-un toiag? Și purta de biruință să mă împiedic de un moșneag? De un moșneag? Da, împărate, căci moșneagul ce privești nu e om de rând, el este domnul țării românești. Tu te lauzi că apusul înainte ți s-a pus. Ce-i mâna pe ei în luptă? Ce-a voit acel apus? Laurii voiau să-i smulgă de pe frunta ta de fier, a credinței biruință căta orice cavaler. Eu îmi apăr sărăcia și nevoile și neamul. Și de aceea tot ce mișcă în țara asta, râul, ramul, mi-e prieten numai mie, iar ție dușman este. Dușmânit vei fi de toate fără a prinde chiar de veste. N-avem moști, dar iubirea de moșie e un zid, care nu se înferează de-a ta faimă, Bayazid. Somnoroase păsărele, pe la cuibul se adună, se ascundă rămurele. Noapte bună, noapte bună! Ce te legi în... Ce te legi în codrule? Fără ploaie, fără vânt cu crengile la pământ. De ce nu m-aș legăna dacă trece vremea mea? Ziua scade, noaptea crește și frunzișul mi-l rărește. Bate vântul, frunza-n dungă, cântăreții mi-a lungă. Bate vântul dintr-o parte, iarna aici, vara-i departe. Și de ce să nu mă plec dacă păsările trec? Peste vârf de rămurele trec în stoluri rândunele, ducând gândurile mele și norocul meu cu ele, și se duc
pe rând, pe rând, zare lumii întunecând. Și se duc ca clipele, scuturând aripile, și mă lasă pustiit, vestezit și amorțit. Și cu dorul singurel, te mângând numai cu el. Când crivățul cu iarna din nord vine în spate și mătură cu aripai câmpii întinse late, când lanuri de argint luciu pe țară se aștern, vânturi scutur aripi, zăpadă norii cern, îmi place atunci în scaun să stau în drept de vatră, să aud câinii sub garduri că scheaună și latră, jărate cu sălpotul, să-l sfarm cu lunge clești, să cuget basme mândre, poetice povești. Pe jos să șadă fete, pe țolul așternut, să scarmene cu mâna lâna, cu gura glume, iar eu să ascult pe gânduri și să mă uit de lume, cu mintea să umblu drumul poveștilor ce aud. Revedere! Codurile, codruțule, ce mai faci, drăguțule? Că de când nu ne-am văzut, multă vreme a trecut și de când m-am depărtat, multă lume am umblat. Ia eu fac ce fac de mult, iarna viscolul ascult, cringile mirupându-le, apele astupându-le, troinând cărările și goinând cântările, și mai fac ce fac de mult, vara toina mi-o ascult, pe cărarea spre izvor ce le-am dat-o tuturor, umblându-și cofeile, mi-o cântă femeile. Codurile cu râuri line, vreme trece, vreme vine, tu din tânăr precum ești, tot mereu întinerești. Ce mi-e vremea când de veacuri stele-mi cântă pe lacuri, că de vremea rea sau bună vânturi bată, frunza-i sună, și de vremea bună, rea, mie-mi curge Dunărea. Numai omul schimbător pe pământ rătăcitor, iar noi locul ne ține cum a fost, așa rămâne. Marea și cu râurile, luna, lumea cu pustiurile, luna și soarele, codru cu izvoarele. Peste vârfuri de Mihai Eminescu, peste vârfuri trece luna, codru-și bate frunza lin, dintre ramuri de arin, melancolic cornul sună. Mai departe, mai departe, mai încet, tot mai încet, sufletul nemângăiet, îndulcind cu dor de moarte. De ce taci, când fermecată, inima-mi spre tine-ntorn? Mai suna vei dulce corn pentru mine vreodată? O mamă, o mamă, dulce mărun, din negura de vrem, pe fremătul de frunze, la tine tu mă chem. Deasupra criptei negre a sfântului mormânt se scutură salcâmii de toamnă și de vânt. Se bat încet din ramuri, îngână glasul tău. Mereu se vor tot bate, tu vei dormi mereu. Când voi muri, iubito, la creșteți să nu-mi plângi, din teiul sfânt și dulce o ramură să frângi. La capul meu cu grijă tu ramura să îngropi, asupra ei să cadă a ochilor tăi stropi. Simți-o voi odată umbrind mormântul meu, mereu va crește umbra
eu voi muri mereu. Iar dacă împreună va fi ca să murim, să nu ne ducă în tristețe zidiri de țintirim, mormântul să ne-l sape la margine de râu, ne pună încăperea aceluiași sicriu. De-a pururea aproape vei fi de sânul meu, mereu va plânge apa, noi vom dormi mereu. Lacul. Lacul codrilor albastru, nu firi galben îl încarcă, tresărind în cercul albe, îl cutremură o barcă. Și eu trec de-a lung de maluri, parcă ascult și parcă aștept, ea din trestii să răsară și să-mi cadă limpe piept. Să sărim în lung prea mică, îngânați de glas de ape, și să scap din mână cârma și lopețile să-mi scape. Să putim cuprinși de farmec sub lumina blândei lune, vântul trestii linfoșnească, unduioasa apă sune, dar nu vine, singuratic, în zadar suspin și sufăr lângă lacul cel albastru, încărcat cu flori de nufăr. Și dacă ramuri bat în geam și se cutremur plopii, e ca în minte să te am și încep să te apropii. Și dacă stele bat în lac, adâncul luminându, e ca durerea mea să împac, înțelemindu în greu. Și dacă nori pești să duc, de iese în ciuruna, e ca în minte să ne aduc de tine, pădă. Rugăciune. Crăiasa alegându-te, îngenunchim rugându-te, înalță-ne nemântuie, imalul ce ne bântuie. Fii scut de întărire și zi de mântuire, privirea-ți adorată asupra ne coboară, o Maică prea curată și pururea Fecioară Marie. Noi, ce din mila Sfântului, umbră facem pământului, rugăm-ne îndurărilor, luceafărului mărilor, ascultă-ne al noastre plângeri, regină peste îngeri, din neguri te arată lumină dulce clară, o Maică prea curată și pururea Fecioară Marie.